Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Economica. Așa cum v-am obișnuit, v-am pregătit și astăzi un subiect foarte interesant. Piața asigurărilor respectă sau nu interesele clienților? Pentru a dezbate acest subiect am invitat în premieră în platoul Economica pe doamna Liliana Bancea, este broker de asigurare. Mulțumesc mult pentru că ați acceptat invitația mea. Mulțumesc pentru invitație. Noi o să începem cu prima rubrică, economia văzută din practică, și o să intrăm în miezul problemei. Doamna Bancea, prima întrebare e un pic mai complicată și acum o să aștept un răspuns un pic mai detaliat de la dumneavoastră. La ora actuală am văzut piața asigurărilor s-a confruntat cu probleme serioase de imagine, a fost amenințată desigur și de multe materiale care au ieșit și în presă și au scos în evidență în special dificultățile pe care le au clienții în soluționarea unor daune. Cât de mult credeți că această conjunctură vă afectează în mod direct activitatea dumneavoastră de zi cu zi? Da, așa este. Piața asigurărilor din România se bucură în general de un interes major din partea populației, astfel de reacții neplăcute nu ajută nici de cum la intermedierea calitativă a asigurărilor, iar activitatea brokerului poate fi afectată cel mult pe termen lung, deoarece brokerul are posibilitatea să ofere clienților în astfel de situații opțiuni de încredere exact pliate pe dorințele clienților. Poate că ar fi mai bine să le spunem telespectatorilor noștri care este o diferență între broker și asigurator, pentru că mulți fac confuzie între acești doi termeni. Da, probabil că încă se mai fac confuzii. Brokerul de asigurare reprezintă interesul clientului în fața societăților de asigurare. Nu reprezintă sub nicio formă o anumită societate de asigurare. Societatea de asigurare propriu-zisă este reprezentată eventual de un agent de asigurare care, prin mandatul lui de reprezentare, reprezintă produsele și interesul acelei societăți. Brokerul, în schimb, are posibilitatea să ofere o plajă largă de produse de la mai multe societăți de asigurare cu care acesta are contract de colaborare și astfel clienții au opțiuni diverse în alegerea produsului dorit. Altfel spus, brokerul e un fel de consilier, da? Care ar trebui să-i dea clientului cea mai bună alegere pentru el. Consilier, un specialist în domeniu, pentru că el trebuie să cunoască produsele tuturor societăților de asigurare cu care colaborează și să îndrume clientul spre cele mai bune soluții pentru acesta. Să facem așa o comparație un pic plastică. Deci brokerul e ca un fel de medic, da? Clientul vine la medic, îi spune: corect, am o problemă, mă doare umărul, mă doare capul, ce îmi recomanzi? Din multitudinea de medicamente care există pe piață pentru a soluționa acea problemă a pacientului respectiv, brokerul îi spune: uite, pentru tine, pentru problema ta, eu îți recomand asigurarea X sau asigurarea Y, exact, nu? Exact. Și atunci înseamnă că brokerul trebuie să știe foarte multe lucruri, că fiecare, mă gândesc, că are plusurile și minusurile ei. Exact, și modificările în timp la care brokerul trebuie să se adapteze. Pentru că el trebuie să fie la curent cu orice informație și clientul, consultând un broker de asigurare, trebuie să fie foarte bine informat. Tocmai eu mizez pe această relație de încredere în care se poate dezvolta și se dezvoltă, cel puțin la noi în firmă, între client și intermediarul între broker de asigurare. Deci, altfel spus, recomandați mai bine să meargă clientul la un broker care poate să-i spună tot, deci îi explică cam tot ce se întâmplă pe piață, decât să meargă la o anumită firmă care o să-i spună o singură soluție. Exact, o singură soluție și numai produsele care se găsesc în cadrul acelei firme. Și economisește timp venind la noi foarte mult clientul. Bine, și poate economisi și bani dacă îi dă o soluție corectă. Corect. Din păcate, doamna Bancea, piața românească de asigurări, pe lângă aceste probleme pe care le-a iscat presa, sunt și probleme reale. Eu am schițat doar câteva și o să vreau să facem un pic referire la ele. Scăderea volumului subscrierilor, creșterea volumului de despăgubiri acordate. Aici cred că e mai mult pe partea de auto.
riscul operațional crescut. Din punctul nostru de vedere, cum poate fi reparată neîncrederea românilor în aceste companii de asigurări și în utilitatea produselor de protecție financiară până la urmă, că despre asta vorbim. O asigurare ar trebui să te protejeze nici de cum să nu-ți răspundă și să nu-ți rezolve problemele tale. Da, așa este. Ați amintit de piața auto, ați amintit de problemele financiare cu care se confruntă societățile. Sigur, mare parte problemele vin din zona auto, din acele asigurări păguboase, așa cum le numesc asiguratorii. Între ghilimele. Da, pentru că, așa cum par ele la prima vedere, ușor de intermediat, ușor de încasat, oferă lichidități societăților, tot la fel de bine pe termen lung apar și probleme în această zonă, pentru că acele dosare de daună aduc neplăceri și întârzieri în soluționarea dosarelor de daună și de aici această neîncredere cu care se confruntă. Da, până la capăt. Ideea este că încrederea sau neîncrederea care ar trebui păstrată în acest domeniu, revin iarăși la rolul brokerului, pentru că cunosc și din experiență, știu că clientul încearcă să fie informat. El este un client deja care știe să caute opțiuni, care știe să caute soluții, se informează și la un broker de asigurare găsește aceste soluții. Calitatea unui broker de asigurare, așa cum spuneam, este de a reprezenta clientul în fața societăților, iar rolul prin mandatul de reprezentare a unui broker de asigurare este de a asigura asistență și înainte și pe durata contractului de asigurare. Adică și înainte și după, omul poate să fie tot timpul la curent cu tot ce se întâmplă. Și după caz și referitor la regularizarea dosarului de daună. Altfel spus, aceste neplăceri pot fi evitate. Odată ce clientul este foarte bine informat, el știe de la început riscurile care sunt asigurate pe poliță, riscuri care la un dosar de daună se transformă în așteptările clientului, de fapt. Atunci, la final, el știe, de fapt, dacă consultat de un broker, dacă dosarul lui va fi repede soluționat sau nu. Noi acordăm acest sprijin. Ca broker de asigurare avem datoria morală, pentru că dorim pe termen lung să ne păstrăm clientul. Corect. Și atunci putem evita această neîncredere vis-a-vis de produsele de asigurări. Pentru că a spus la un moment dat trebuie să asigurați confortul și protecția clientului. Eu cred că pe partea de asigurare un pic mai mult asigurați protecția și familiei lui și la un moment dat și a prietenilor. În caz că se întâmplă ceva, un accident, Doamne ferește, nu este numai viața lui care se pune în joc, ci viața tuturor persoanelor colaterale direct implicate acolo. Pentru că mă interesează foarte mult acest subiect, aș vrea să intrăm un pic pe latura cealaltă. Am spus, clientul trebuie să fie informat, el se informează. Dar ce facem atunci în momentul în care apar tot felul de informații care de multe ori nu sunt veridice și sunt doar aruncate de dragul de a fi? Adică, altfel spus, ca să înțeleagă și telespectatorii noștri la ce mă refer, e vorba de acea asigurare ca la piață. Adică eu îți dau cel mai ieftin, hai la mine că e cel mai ieftin, e cel mai bun. Sigur, atunci când vorbim de produse alimentare, nici acolo de multe ori nu este chiar corect să cumpărăm cei mai ieftini și cel mai bun, dar aia ne putem permite cu bugetul pe care îl avem. Dar în momentul când vorbim de asigurare și în special pe partea auto, acolo nu cred că ar trebui chiar să cumpărăm cel mai ieftin, pentru că acolo vorbim chiar de sănătatea noastră, așa cum spuneam și a celorlalți. Cum vedeți noastră în calitate de broker această problemă? Că mă gândesc că vă loviți de astfel de clienți care vine, vreau asigurare ieftină. Da. Păi, în asigurări, cel mai ieftin nu înseamnă sigur cel mai bun. Deci, sub nicio formă. Politica de prețuri, că vorbim de niște prețuri afișate de societăți, este în funcție de prioritatea fiecarei societăți la un moment dat. Acum, referitor la produsul de auto, produsele RCA,
cel mai des întâlnit sau cel mai cunoscut. Exact. Cel mai cunoscut de către fiecare și la care se cere întotdeauna, ca să zic așa, sau în mare parte cel mai ieftin. Sunt oferte, să zic așa, de sezon a societăților de asigurare. O societate de top vrea să atragă în anumit moment o plajă de clienți și scade pe un interval de timp prețul la acest produs. Sau prețul la RCA poate să păstreze scăzut pe o perioadă îndelungată, dar doar pe o categorie de vârstă. Să spunem așa, prețurile oscilează în funcție de politica de prețuri a acelei societăți. Revenim la cel mai ieftin. Sigur că pe termen lung, iarăși, nu este o afacere la cel mai ieftin. Clientul, căutând doar acest cel mai ieftin, el neglijează foarte mult condițiile și riscurile la care se asigură până la urmă. Deci, recomandarea mea ar fi că atunci când căutăm o asigurare foarte ieftină, să fim și informați dacă ea și acoperitoare vis-a-vis de ceea ce ne dorim de la acel produs. Sigur, altfel spus, oferiți clientului varianta A, să zic, care este cea mai ieftină, într-adevăr, pe baza catalogului de preț, dar oferiți varianta B și varianta C, explicându-i că varianta B conține ceva mai mult, varianta C la fel și el până la urmă poate să aleagă dintr-o plajă de produse. Spuneam, prețurile pot diferi și de la o societate, la aceea societăți pe un interval scurt. Deci sunt situații în care ofertăm clientul la un interval de 5 zile pe 2 prețuri diferite, pentru că s-a schimbat brusc prețul, pentru că aia e jumătate de lună, aia e sfârșit de lună și dintr-o dată societatea are dreptul și a considerat că trebuie să crească prețul respectiv. Doamna Bancea, cine ar trebui să contribuie în mod activ și constant, cel puțin din punctul meu de vedere, la creșterea gradului de educare și de informare a populației din țara noastră, pentru că în celelalte țări, nu vorbim numai de Europa, dar la nivel internațional există oarecum o cultură a populației pe partea aceasta de asigurări și acolo vorbesc neapărat și de asigurările de viață, care la noi oricum e un sector destul de restrâns, dar măcar pe nișa aceasta auto, cine ar trebui să ne ofere mai multe informații, în afară de broker în sine? Da, în primul rând, această educare constantă ar trebui să vină din partea societăților de asigurare, printr-o mediatizare corectă a beneficiilor pe anumite produse. Sigur că și intermediarii pot contribui foarte mult la această campanie, pentru că este și interesul lor. Și acea politică care îmi place mie să o spun pentru păstrarea clienților, pentru că avem nevoie de clienți și clientul va veni la tine atâta timp cât primește informațiile corecte și consideră că este satisfăcut în ceea ce își dorește. Nu știu, această educare ar putea veni și, nu știu, la un nivel de tineret, ca să zic așa, prin școli, prin licee. Nu să zic, și pe partea filieră universitară ar putea fi foarte bine introdus o astfel de... Sunt anumite profile care au în cadrul acelui, o materie, acelui profil, o materie. Cei de la finanțe bănci cred că au, sigur, dar pe partea cealaltă de marketing nu prea am văzut. Contabilitate și informatică de gestiune, nici nu mai vorbesc. Doamna Bancea, o asigurare ieftină, automată, acum revenind la discuția noastră, este și bună și respectiv acoperitoare din punct de vedere a riscurilor? Poate să fie, dar nu în toate cazurile de multe ori. Asigurarea ieftină, dacă este bună, da și nu. Deci, depinde. Poate să fie bună o asigurare ieftină în momentul în care, iarăși revin, la o campanie de promovare a unui produs, de exemplu. O societate vrea să promoveze un produs nou, este o societate de top, dar tocmai vrea să promoveze produsul la un preț accesibil. Și atunci îl regăsim pe o perioadă de timp la un preț redus, ca să zicem așa, pentru că este un interes din partea acelei societăți. Pe de altă parte, un produs ieftin poate să-ți ofere un minim de beneficii,
ceea ce nu înseamnă că ai o protecție reală. Și poate să-ți dea un maxim de riscuri la un moment dat. Exact, adică... exact. Cum vă explicați dumneavoastră că în prezent, acum revenind la partea de interes, să aduc așa o linearitate în discuția noastră, deși există o lege în vigoare cu privire la obligativitatea asigurării locuințelor, foarte mulți cetățeni nu sunt asigurați. Credeți că românii nu își permit sau nu se simt că sunt expuși unui risc atâta timp cât nu sunt controlați efectiv pe partea asta, dacă au sau nu au asigurare de locuință? Noastră cum simțiți pulsul? Dacă vorbim de polița PED pentru dezastre naturale, aceasta este obligatorie din 2008, prin legea 260, lege care a suferit modificări în 2011-2013. Ultima modificare din 2013, iulie, dacă nu mă înșel, reglementează obligativitatea poliței pentru dezastre naturale pentru orice construcție cu destinație de locuință. De la această dată, această poliță se vinde la pachet cu o poliță facultativă. Riscurile cuprinse pe această poliță sunt cutremuri, alunecări de teren și inundații din fenomene naturale. Este o poliță obligatorie prin lege, dar pot să vă spun că din experiență știu și pot să afirm că o prioritate a clienților este considerat riscul de incendiu, riscul la explozie. Am avut și noi bloc, a fost da, supus, sunt exemple, din păcate, pe mass media zilnic. Este un risc asigurat pe polița facultativă, care nu este o poliță obligatorie, este o poliță facultativă și, sincer, mi-aș dori ca fiecare cetățean să considere polița de locuință obligatorie în întregul ei. Am înțeles. Pentru a avea o protecție reală, motivați fiind tocmai de aceste exemple pe care le vedem zi de zi și la care suntem expuși. Da, dacă nu fac eu, nu produc eu, să zic, un pericol pentru cei din jur, ar putea ceilalți să producă astfel de pericol și atunci în fiecare zi la orice risc. Da. Inclus acolo. Exact. Da, pentru că mulți se gândesc, hai să dăm un exemplu pueril, dar până la urmă multă lume gândește așa, sau într-un blog, în Zalău sau într-un alt oraș. Bun, să fim serioși, o să alunece Zalău, o să alunece terenul și o să mi se întâmple ceva cu apartamentul meu, nu o să se întâmple asta. Da, o să vină o inundație enorm de mare și o să ia blocul la vale, nu o să se întâmple lucrul ăsta. Bun, dar sunt celelalte aspecte care pot fi foarte, până la urmă, dăunătoare, nu numai pentru tine ca și individ, a familiei tale, revenind la partea de auto. Noastră, la nivel național, aveți, nu știu, o idee, o evidență, o statistică cam câți români și-au asigurat locuințele până la ora actuală? Nu este o statistică, din păcate. Nu există? Nu este o statistică. Am găsit ceva la 6 luni, deci o statistică pe un an de zile și reală, mai ales de la introducerea acestei obligativități din iulie anul trecut. Dar la nivel de sălaj, acoperirea este undeva la 3%. Deci stăm foarte bine. Avem de muncă. Corect. Doamna Bancea, încă din ianuarie anul acesta, reprezentanții asiguratorilor au anunțat, așa era breaking news, avem între ghilimele cod roșu în asigurări și au dat ei câteva motive. Piața de profil se află pe minus de 8 ani în privința profitabilității, evident. De câțiva ani subscrierile s-au contractat sau au avut un plus nesemnificativ. Există zone în care serviciile asigurărilor au devenit din ce în ce mai slabe calitativ. Și aici se referă pe zona auto, am povestit și noi la început. Incertitudine legată de autoritatea de supraveghere, care a avut o influență foarte mare la nivelul pieței. Cum comentați dumneavoastră aceste aspecte și ce semnale transmite ele populației până la urmă? Iată, ajungem la procente de asigurări foarte mici până la urmă. De la începutul anului numai de bine. Da, numai de bine. Numai de bine. Da, din păcate, așa este. Piața asigurărilor se confruntă cu astfel de situații, ca și orice piață financiară la un moment dat. Fiecare societate ar trebui să-și
gestioneze mai bine, zic eu, managementul riscului, dacă pot să spun așa. Bine, acum nu e măsura mea să dau sfaturi. Ideea este că totul se răsfrânge asupra clienților și asupra descurajării pe acest domeniu. Bun, dar până la urmă nu înseamnă că dacă se întâmplă ceva cu o companie de asigurări, da? Nu dăm nume, dar știm cu toții la cine ne referim, da? O companie celebră din România a avut probleme și toată lumea, vai de mine, ce se întâmplă cu piața asigurărilor. Bun, acum și turnurile gemene au căzut în America, da? Au fost două repere importante. S-a întâmplat, da? A fost un act terorist, America până la urmă merge mai departe. S-au închis o grămadă de bănci importante, nu numai din America, și la nivel internațional. Până la urmă, sistemul financiar bancar merge mai departe. Adică astfel de tragedii și astfel de evenimente neplăcute, sigur, din punct de vedere economico-financiar, pot apărea oricând. Dar asta nu înseamnă că acest incident, până la urmă, trebuie să blocheze activitatea unui sector în final, în întregimea lui. Noastră, cum vedeți lucrurile? De ce există astfel de percepții, cel puțin la noi în România? Sincer? Sincer. Pentru că nu știm să ducem lucrurile până la sfârșit. Corect. Deci, din punctul meu de vedere, orice, cum a zis și dumneavoastră, orice problemă are o rezolvare. Până la urmă, rezolvarea o găsește clientul printr-o informare corectă. Lăsăm clientul să se descurce foarte bine, suntem acolo, noi ca broker de asigurare putem să dăm o soluție corectă printr-o informație corectă. Sigur că un client informat sau un client, ca să zic așa, care a avut o problemă cu o anumită societate de asigurare, descurajat fiind de situația neplăcută în care se afla, va căuta, bineînțeles, o altă soluție. Deci va taxa el, în primul rând, pe acea societate. Pe de altă parte, mediatizarea negativă, la fel. Știm foarte bine, reclamă pozitivă destul de greu și costisitoare, dar reclama negativă e gratuită și se face văzută de cei mai mulți. Da, și cu impactul cel mai mare. Cu impactul cel mai mare. Deci clientul va alege, are de unde să leagă, așa cum spuneam, va evita societățile cu probleme și va alege, chiar dacă puțin mai scump, dar la un preț mai real decât cel pe care era dispus până atunci să-l dea. Și la un risc mai mic, evident. Da, exact. Va alege o societate care se află în zona de confort, în zona de siguranță. Și care reprezintă pe el. Exact. Și cu care se simte el în siguranță, pentru că de fapt asta înseamnă asigurarea. Să dormi liniștit, să dormi liniștit, ai o asigurare. Siguranță. Eu așa le spun și clienților, să vă păzească, să nu aveți probleme. Vi s-a întâmplat vreodată să vină cineva la dumneavoastră să vă ceară un anumit serviciu, musai, că a vrut un anumit serviciu și dumneavoastră erați, cum să zic, știați exact că nu îi puteți oferi pentru că nu îl acoperă pe el de acele riscuri și să-i refuzați, să-i dați o astfel de asigurare, chiar dacă ați pierdut un client, dar stați dumneavoastră liniștită că ați făcut alegerea bună? Am făcut alegerea bună, chiar dacă în detrimentul meu, da. Pentru că în momentul în care eu nu am convingerea că acel produs e mulțumitor și, mă rog, e o alegere corectă pentru ce își dorește clientul respectiv, prefer să îl îndrum spre o altă ofertă, iar dacă nu reușesc, prefer să nu mi-asum riscul în locul clientului. Da, am avut o situație și probabil că mă voi mai întâlni, dar eu, dacă ofertez și pot să dau o consultare, o dau corectă, obiectivă și în cunoștință de cauză. Asta este foarte important, telespectatorii noștri să știe că atunci când apelează la un broker de asigurare, e ca și cum ar apela la persoana cea mai de încredere care poate spune exact dacă acea asigurare este sau nu corectă, este sau nu reală pentru el. Rămâneți alături de noi și după pauza de publicitate promit să revenim cu multe informații utile.